Hei, te salut, sunt Sorin Drache și spun bun găsit pe canalul meu. Dacă ai venit prima oară când ai ajuns aici, abonează-te ca să nu pierzi ceea ce urmează și în săptămânile următoare, pentru că în fiecare săptămână am câte un clip nou pentru tine, cu subiectele zilei și cu tot ce e nou în lumea tehnologiei, adică păreri despre ce ne interesează. Eu sunt Sorin și de data asta am pentru tine primul episod din seria Super Gadget. Am decis împreună cu cei de la Smoof că ar fi drăguț să facem o serie bazată pe mai multe episoade cu foarte multe produse interesante care se găsesc pe piața noastră, în special pe smoof.ro, unele venite de pe Kickstarter, altele din toate colțurile lumii. Sunt gadgeturi interesante, sunt lucruri ciudate, poate despre care ai auzit, poate despre care n-ai auzit în viața ta și pe care le-ai putea dori. Am primit, de exemplu, acest colet. Cam așa se ambalează produsele la Smoof. Așa că pentru acest clip o să am nevoie, bineînțeles, de cuțitul de unboxing. Și o să trecem la treabă imediat. Și înăuntru am găsit chestia asta. Vă mărturisesc că știam cam ce ar putea să fie. Am discutat cu cei de la smoof.ro și am mai multe produse care ar trebui să urmeze în această serie, dar nu știam exact ce e în această cutie, așa că sunt foarte plăcut surprins și vă arăt și vouă, bineînțeles. Sper să pot să deschid cât mai frumos treaba asta. Nu prea le am eu cu desfăcutul ambalajelor. De treaba asta nu avem nevoie. Nu mai avem nevoie nici de cuțit. Ia uitați-l ce frumos e. Deci cam asta e cutia. Pe scurt, pe ea scrie că avem un ecran de 7,8 inch care practic mărește suprafața de proiecție a ecranului telefonului vostru și mai scrie că tot teoretic este compatibilă cu orice fel de telefon. Asta se găsește înăuntru. Mă așteptam să fie un pic mai mare ca și dimensiuni. Hai să vedem cum funcționează. Are practic două căpăceli din astea care se deschid. Una bucată căpăcel este pentru telefon, cealaltă bucată căpăcel este pentru a susține exact acest suport și ar trebui să stea cam așa. Așadar, e un anumit unghi de vizionare și o să iau telefonul, intrăm bineînțeles pe YouTube și hai să vedem. Deci cât de tare poate să fie chestia asta. Ideea e destul de simplă, ca să zic așa. E ca și cum te-ai uitat la o tabletă, mie se pare foarte ok și foarte cool. Este un super gadget, aș îndrăzni să spun că da. Nu costă foarte mult, o să vă las, bineînțeles, link în descriere cu acest super gadget de la smoof.ro și cred că ar fi un cadou foarte fain de făcut celor dragi, pentru că, nu știu, e ceva la care nu te-ai gândit în mod normal. Poate fi și pentru bunici, nu-i așa? Că dacă văd mai greu, treaba asta practic e o lupă pentru telefon mobil. E ca și cum te dai, după cum spuneam, la o tabletă. Nu poți să atingi, bineînțeles, pe ecran ca să vezi. Ia să vedem dacă pot să vă arăt mai bine despre ce e vorba. Se vede? Bine, acum bineînțeles din cauza luminilor, reflectoarelor pe care le am eu aici instalate,
lumina se reflectă destul de tare. Dar în mod normal, dacă stai într-o cameră ok și cu lumina normală din cameră, ar trebui să se vadă foarte, foarte ok. Eu vă spun sincer că dacă stai în pat, de exemplu, cu treaba asta și cu telefonul pus așa, o să meargă de minune. Primul episod din Super Gadget, așadar, cu acest smartphone magnifier. Este un produs de la Thumbs Up, se numește. Și dacă v-a plăcut, o să vă rog și pe voi să lăsați un thumbs up, adică un like la acest clip, ca să mai facem și altele. Asta a fost primul episod din Super Gadget, seria pe care spuneam că am început-o cu cei de la smooth.ro. Cam așa arată, repet, nu e scump și ca și cadou mi se pare o idee foarte, foarte tare. Nu folosește bateria telefonului, nu folosește curent din altă sursă, este pur și simplu o lupă care se pune în fața telefonului și e foarte ușor de folosit. Se și împachetează la fel de ușor, adică doar asta trebuie să faci, așa, și nu ocupă deloc mult spațiu. Da, este un super gadget. În speranța că v-a plăcut acest clip, vreau să vă spun că ne vedem în următorul clip săptămâna viitoare cu al doilea episod din Super Gadget. Nu uitați să dați un like și un share dacă v-a plăcut, ca să vadă și prietenii voștri despre ce am discutat noi astăzi aici. Eu sunt Sorin, bineînțeles, abonați-vă dacă încă n-ați făcut-o la canalul meu, ca să vedem în fiecare săptămână astfel de clipuri ciudate, minunate, nebune, wow, cum vreți să le spuneți. Ne vedem, evident, în următorul clip. Pa, pa!